Bună ziua, eu sunt Densar Duman, consilier medical, iar astăzi o să vă răspund la o parte din întrebările voastre. Cât de dureros este procedura de implant mamar? Depinde de persoană, după o operație de implant mamar, chiar nu așteptam niște dureri exagerate. Îmi pot face implant mamar dacă fumez? Noi recomandăm să nu fumați. Dar cazul în care dacă fumați, înainte de operație, măcar o lună de zile lăsați cât puteți, și după operație, o săptămână, două săptămâni, să nu fumați. Care sunt tipurile de implant mamar? Sunt două tipuri. Anatomic, rotund. Cât durează recuperarea după implant mamar? Recuperarea este ușoară, durează cam o săptămână. După o săptămână puteți să conduceți și mașina, puteți să mergeți și la muncă fără problemă. Se poate realiza implant mamar cu grosime proprie? Sigur că da. Aici tot decide doctorul împreună cu pacientul. Cazul în care dacă nu vreți implant, putem să facem și operația aceasta. Care e diferența între implant mamar și lifting mamar? Implant mamar seamnă mărire de sân, lifting mamar seamnă ridicare, care se face pentru sânii mai lăsați. Vreau să îmi fac o programare, ce trebuie să fac? Puteți să trimiteți mesaj ori Instagram, ori Facebook sau puteți să ne sunați. Consultația este gratuită. Sunt Densar Duman, consilier medical și sunt alături de voi oricând aveți nevoie. Recomand Densar Duman. Recomand Densar Duman. Recomand Densar Duman. Recomand Densar Duman. Recomand Densar Duman.